Motor snack. Înapoi, tembelule, altfel te distrug. Știam că vei veni, capitane Globulă. Nu mănânc nimic, poate doar splina ta. Ai câștigat, capitane Globulă. Uite comoara. Acum o să mă arunc de pe stânca asta. Oh, capitane Globulă, te iubesc. Și eu mă iubesc. Hei, ce film superb! Superb? Oule, e o imagine complet falsă a pirateriei. Femei frumoase, comori, dușmani ușor de învins. Niciodată nu se întâmplă așa ceva. E scandalos. Nu, nu ni se întâmplă. Nimănui nu-i se întâmplă. Cine a făcut porcăria asta stupidă de film? Alvin Crizato, Megapod Pictures, Firewood, Jamul Gash. Hai, Snack, să-i băgăm producătorului ăstuia mințile în cap. Hai! Gata, povestiți-mi următorul film de aventură. Bine, domnule Crizatu, e un film despre junglă. Despre junglă? E cu femei? Da, sigur, o femeie superbă. Și gorilele? Apare vreo gorilă? Sigur, e una grozavă. Bine, să auzim. Vezi? Grăbește-te, îmi pierd interesul. Păi bine, știi... Detest filmele cu junglă. Luați-l de aici. Bine, altceva. Ok, filme de aventuri. Filme cu pirați. Da. Abia am terminat unul. Cu ce e ăsta mai deosebit? Păi Ce e? E cu Creol Flynn. Toate sunt cu Creol Flynn, boule. Da, ăsta crapă. Crapă? E cu totul altceva. Da. Te-ai țignit? Creol Flynn nu poate să dea colțul. E cea mai mare vedetă de la studiourile Megabot. Ai de gând să-l mătrășești pe cel mai tare erou al nostru? Creol Flynn n-are voie să dea ortopopii decât dacă îi dau eu voie. Te-ai tâmpit? E genial! Serios? Da. Adu-l pe Creol Flynn. Creol, scumpule, uite noul film cu pirați. E clasic. Dar nu sunt toate așa? În ăsta crăpi. Ce fac? Știi tu, dai colțul. Creol Flynn nu crapă pentru nimeni. Renunț. Chemați-l pe Creol Flynn din nou. Da? Nu poți demisiona fiindcă ești concediat. Luați-l de aici. Am scăpat, boule. Domnule Crizatu. Da, ce e? Păi, nu o să vă fie cam greu să faceți un film cu Creol Flynn dacă el nu e, mă? Flynn e expirat. Îmi trebuie un pirat nou, un pirat modern. Un pirat pe care îl pot lichida fără să se plângă. Domnule Crizatu, vă așteaptă un pirat. Poftește-l. Care din voi e Crizatu? Eu sunt ăla. Aș vrea să mă plâng în legătură cu lipsa de credibilitate a așa ziselor filme cu pirați. Nu, zău. Da, în cei mai duri termeni. Crezi că nu par reale? Întocmai. Uitați-vă ce profil are, băieți. Ha? Nasul, bărbia, chipul. Băiete, ar trebui să joci în filme. Păi, mi s-a mai spus asta, da. Ce ai zice să joci în următorul meu film cu pirați? Păi, bine, dar numai pentru o sumă uriașă. Firește! Cine e regizorul? Haideți, Spitzenberg? Glumești? Nu-l mai lasă să se apropie de corabie. Și trebuie să fie real. O să fie realist. Va fi un documentar. Viața unui pirat adevărat. Oh, ce palpitant, capitane, vei fi faimos. Bine, când încep? Începem chiar acum! Păi uite ce fac pirații, îngroapă comori. Înțeleg? Stop! Ce e? Nu cred că scena asta e destul de palpitantă și m-am gândit să adaug ceva. Dar trebuie să faci o descriere exactă a vieții de pirat. Nu poți să adaugi nimic ca ce nu este. Da, știu asta, dar o adăugire artistică n-ar strica. Bine, ce vrei? Asta. Motor! Stop! Genial! Ai zis că o să fie o descriere realistă, nu? Chiar e! Dinozaurul ăla e real! Păi, aici nu te pot contrazice.
Bine, așa ridicăm noi ancora sau o suim, așa cum zicem noi pirații. Gata, Snack? Da, capitane. Stop! Stop! Ce mai e? Păi chestia asta cu ridicatul ancorei. Suitul ancorei. Mă rog, îi lipsește ceva. E o ancoră. Am vorbit cu Bruce, tipul de la producție, și am găsit ceva mai palpitant. Ascultă, suim ancora. Cât de palpitant poate să fie asta? Vei vedea. Vină, Plisni. Unde te duci? Avem nevoie de o scenă lungă de luptă acvatică. Acvatică? Gata, băieți! Acțiune! Așa rupem noi algele de pe fundul vasului nostru. Ce interesant! Motor! Nu-i cine știe ce... Gata, băieți! Dați-le drumul! Așa mai merge. Așa atacăm noi o fortăreață de pe navă. S-a făcut. Motor! Așa încărcăm și folosim noi tunurile de pe vas. Încărcați tunurile vasului. Sună bine. Și acum trebuie să ne grăbim, fiindcă e vorba de un război mare. Război? Gata, Snack? Da, capitane. Motor! Așa dezgropăm noi comorile. Dezgropați comori? Bine. Motor! Oh! Și acum cea mai tare fază de pirat. Comoara! Gata, băieți. Asta e scena cu cina. Presupun că noi suntem cina. Am chemat cel mai bun bucătar al studioului. Uite cum arată mâncarea. Caviar, stridii, pizza, vită la cuptor, cheeseburgeri, cârnăciori, biscuiți cu miere, apă minerală și jeleuri la desert. Ei? Fantastic! Un pirat mănâncă serios. E minunat. Bine! Motor! Snack, te rog, dă-mi seara. Stop! Gata! Bine, băieți, am terminat cu partea grea. Pirații adoră să cânte și să danseze, nu? Sigur că da. Mie îmi place, ce? Da, mie nu prea îmi place să țopăi ca un tâmpit, decât dacă iau cumva foc. Mie îmi place. Grozav! Motor! Oh, sunt pirat. El e pirat și tu ești pirat. Mi s-a lipit ceva împuțit de gheață. Stop! Gata! Domnule Snack, îmi dați un autograf? Sigur, te iubesc. Deci, Jack, îți place lumea filmului? După ce am văzut cum lucrează cei de la Vimwood, cred că sunt mult mai ferite în apele liniștite ale pirateriei. Mulțumesc mult! Eu nu am văzut deloc în film, s-a văzut doar Snack, atât! Bă, asta cam așa e. Păi tu ești cam expirat. În plus, șobolanul ăla are mai mult farmec decât vei avea tu vreodată. Tu ești mult prea șters, Jack. Da, mulțumesc pentru vot! A zis cu spectacolele, haide, Snack, să ne întoarcem pe puiul de mare! Păi, vin și eu imediat, domnule. Domnul Crizatu vrea să semnez niște contracte la studio. Vrea să mai joc într-un film. O să fie o mare vedetă. Ai un spălător de latrină, nu e vedetă, dragi! Dragi, ce viață! Oh, groaznic! Ce naiba o să mai pățesc azi? Viața e ca o cutie cu bomboane de ciocolată. Cum? Nu știi niciodată la ce să te aștepți. Ce sfârșit în puțin!